Mesajul de dimineață. Mesajul matinal. Domnul Alecu Stântițel. Da, mă. Uite-l, bă, cu mușcă, mă, frumosule, mă, fiorosule, mă. De ce mă muși, mă? De ce mă muși, mă? De ce mă muși, mă, frumosul pământului? Mari maestri ai comediei se adună pentru tine în 4 stile cu apare și domn Mișu cel gelos. Bravo, Mișulică, ce ești, mă, gelos așa? Ești gelos? Cine ești tu, mă? Tu ești iubitul meu, mă. Frumosule. Mă, frumosule.